Hei, salutare toată lumea, eu sunt Justi, iar astăzi noi ne vom juca niște Skywars. Înainte să începem acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, să-i dăm drumul. Haideți să-i batem pe toți. Așa. Luăm doar ce trebuie nouă, atâta. Și ăsta. În corpul nu cred că vom avea nevoie, dar dacă o să avem noi nevoie, poate, îl găsim în mijloc. Deci nu avem chestplate. Asta e cam rău, că nu avem chestplate. Da, și este joi. O zi foarte minunată. Deoarece mâine este vineri și apoi weekend, a venit weekendul. M-a bătut nebunul. M-a bătut tipul. În fine. Hai la următorul meci. Hai bă. Așa. Ia. Da, asta n-am cum să-l văd. Cine mai ăla? Și apoi vom încerca da un mod mai așa, mai șmecher. O să vi-l arăt eu vouă. Pac, ăsta e nice. Și nu zic că n-avem iar chestplate. Nu zi. Așa. N-avem chestplate. În fine, nu ne enchantăm, că după mine să enchantez acum eu pierdere cam de timp. Dă-i tu în mine, bă, dă-i tu în mine, nu, mamă. Ce m-a speriat. Gata, bă, îmi dau licen și gata. Acum asta va veni ca un nebun peste mine, o să mă omoare, voi pierde toată viața și gata. Nu mai fac nimic cu personajul meu. Dă! Haideți pe aici. Așa. Vreau să vă mulțumesc că suntem aproape 20 de abonați și am 200. A început să... O, mamă, Fire Aspect, du-te, Fire Aspect, mati. Sau ce Fire Aspect avea tipul. Mamă. Am uitat să vă arăt ăla, în fine. După meciul ăsta vom trece la un mod nou. Două de Skywars, așa că stați calmi. E foarte easy, dar acel game și poți să câștigi îți deșteptare. Măcar de puneam niște piatre. Mamă. Și nu făbea, nu, mamă. E cade tipul, știu. Vrea să vină la mine. Sau da, sau... în fine, nu știu. Bă, mai n-am la țintă. Da, eu când am ocazia nu îl dau jos, dacă să-l dau jos, eu fac pe insulă, mai mult la jos. Mama. Așa, rip. Fată, rip ești. Fundul asta. Dau, știu că o să mă arunce. Eu știam că mai deștept și vrea să mă arunce. Mamă, că dau pe tipul. În fine, haideți să mergem la un game online interesant. Unde e foarte mega easy să câștigi, fratele, asta. Adică uite dacă și aici. Gata, sunteți, doar 4 sunteți. Uitați. Simplu. Doar 4. Mamă, uite așa, îmi fac reclamă toți abonați la mine și gata, mă fac valoare. Da, asta e, cred că, cea mai clasică mapă pentru a câștiga. Deși ateme suficiente da, ateme OP. Iar eu am și tot de armură sau... Toți îl au, frate. Cred că toți îl primesc așa din instantaneu. Deci de-aia îmi place mie foarte mult acest game mode. Acest mod de joc. Sau mama deștept. Să stau aici un timp. Mă duc să văd dacă nu mi-a cheltuit pe mine.
Mama. Gata, rip, my friend, rip. Oh my god, un kill. M-a bătut. M-a luat tipul. În fine, hai să, acum, o să fiu mai înțelept și da, voi sta pe insula mea cu minte și când rămân, dar cu ultimul atac. Poate, nu știu, poate îmi va ieși faza asta. Oh, mamă! Așa. Tam. Mamă, câte blocuri am. Pac. Mie niciodată nu îmi pică armură bună. Adică niciodată, frate. La game-ul ăsta mai oh, nice, uite aici e bună. Hai, când vorbesc că nu pică, dar până îmi pică ceva de suficient de decent. What? Bă, du-te, Blaze-ule! Ai Blaze, nu? Ți-ai și tu Blaze, nu? Și ți-ai ăsta Blaze. Mamă, toți pe mine, știu. Gata, o stăm la noi pe insulă și după ce rămân puțin, adică să gen mai rămân încă 2, gata, ne ducem. Sau mai frumos dacă mai rămâne unul. Nope. Așa, pac. Și am vrut că a început să vă placă seria mea de YouTubers Life. Mamă, nu zi. Doamne, ce am. Totuși, Doamne, ce armură am și eu. Ce-am eu pe frate. Doamne, ce armură mi-a picat. La asta cred că blocurile principalul aici. Haide, omorâți-vă și vă, da, dacă se omoară aia doi. Ia uite. Și acum fac eu acolo, dau un clean up. Și gata. O să mănânc clean up-ul 125. Ia uite că se bate aia doi. Haide, băhteți-vă voi. Ia uite cum se bate, mână mai aproape. One s-a blocat! Nice, victory! Mai șmecheră tactică de clean-up, nu? S-a pus să apăsați un down, dacă v-a plăcut această tactica mea de clean-upper. Da. De acum vă fi eu stil pro clean-upper. Normal. Haide. Mamă, ce... Ia, că avem un dornic lângă noi să-l omor eu. Ia, că ce se bate pe ăsta. La ce față are, ce skin are, nu l-am văzut de dar cred că are un skin din ăla de Doamne. Mamă, bă, ți-ai dat cu enchantul și tu, nu? Mamă, bă, ce mi-a făcut, mi-a dat lavă, mamă, ce a fost să-mi facă ăla să mă ardă. Eu, încă unul, ia că încă. Mamă, ce n-ai dat? Ce-mi dracu a dat ăla? Mamă, ce bătaie mi-au, mamă. Dar bă, Sirip, asta e. Mi-a plăcut când m-am jucat game-ul ăsta. Dar asta, Sirip se pare. Du-te, n-ai de... Mamă, ce blazare! Blaze-ule îți dau, bă... Bă...
Mamă, și cum dădea. Și cum dădea. Așa. Așa, haideți. Îi dăm așa. Să ignorați să nu luați țara mea care nu și-a făcut în temele. Da, ca și chestia. Eu, hai că nu mai încerc tactica aia, că e cam plictisitoare. Uite, e drum maxim. Cu ce dă mai... Da, în fine. Uitați că mă dat cu acest episod, eu am fost Justine, nu uitați să apăsați butonul de like, noi ne vom revedea data viitoare. Bye. Că nu mă vedeți, bye.